Ania știa cu siguranță că soțul ei este bine. Și acest lucru era suficient pentru tânăra femeie pentru fericire. Desigur, în ultima vreme au comunicat puțin și s-au văzut și mai puțin, pentru că Vladimir era practic tot timpul ocupat cu munca. Dar nici viața Anei nu stătea pe loc. Ea își dedica activ timp pentru sine, încercând să se mențină în formă și să aibă grijă de aspectul ei la 40 de ani. Era o gospodină bună și mereu aștepta soțul acasă, indiferent de cât de mult întârziase. Când 20 de ani în urmă a și Vladimir s-au căsătorit, nimeni nu ar fi avut îndoieri că aceasta era adevărata dragoste despre care toată lumea vorbește și pe care toată lumea o așteaptă. Din păcate, însă, puțini au ocazia să o descopere. Tinerii au trecut împreună prin toate încercările. Au locuit într-o cameră în căminul de muncă, deoarece familiile nu au vrut să accepte căsătoria copiilor lor. Au avut prima fiică la 6 luni după nuntă. De fapt, acesta a fost motivul pentru care au fost nevoiți să se grăbească cu vizita la oficiul stării civile. Treptat, Vladimir și Ana, ca baronii Munchausen, s-au scos singuri din mocirlă, trăgându-se de păr, ca în basme. Ana s-a apucat de orice muncă suplimentară, având în vedere că știa să tricoteze, să coasă și să brodeze, și nu a avut niciodată lipsă de clienți. Vladimir lucra ca șofer în parcul de autobuze local și încerca, de asemenea, să profite de orice oportunitate de a câștiga un ban în plus. De obicei, bărbatul avea un venit suplimentar când cineva avea o nuntă sau o înmormântare, așa că întotdeauna era atent la oportunități. După 2 ani de la nașterea primei fiice, s-a născut a doua. Și, din păcate, nu a fost fără probleme. Parcă soarta nu voia să le ofere Anei și lui Vladimir ocazia de a trăi în liniște. Dacă înainte aveau multe planuri de a economisi bani și de a se muta din camera de 12 metri pătrați, unde vântul bătea din toate feroneriile și podelele scârțiau incredibil de tare, acum au fost nevoiți să uite de aceste vise și să cheltuie toți banii pe tratamentul fiicei. Aceasta s-a născut prematur, iar la început medicii nu ofereau niciun prognostic. Poate va supraviețui, poate nu. Medicii și asistentele vorbeau indiferent și fugeau de părinți îngrijorați în secția unde luminile lungi și albe pâlpiau deasupra și mirosea a nenorocire. Dar Ana și Vladimir au rezistat. Cu o fetiță de 2 ani în brațe, Ana reușea să îmbrace și să croșeteze tot cartierul, doar pentru a câștiga un ban în plus. Vladimir a cumpărat o mașină veche de la părinți și a început să lucreze în livrarea unor materiale de construcție, doar pentru a-și menține familia pe linia de plutire. Aproape un an au muncit în acest mod, iar apoi, când viața fiicei celei mici nu mai era în pericol, chiar și doctorii se mirau în discuții cum au reușit să salveze fetița fără consecințe pentru sănătate. Ana și Vladimir s-au mirat. Cumva, s-a întâmplat că au reușit să-și construiască o bază de clienți, iar acum venitul lor lunar depășea cu mult cheltuielile. Dacă, desigur, nu cheltuiau bani pe reabilitări, care acum nu mai erau necesare în acea cantitate atât de mare. De la acel moment, viața a început să se îmbunătățească. Ana, cântărind avantajele și dezavantajele, s-a înscris la o facultate la distanță în universitatea locală, unde a obținut profesia de psiholog. Vladimir, încurajat, nu a urmat aceeași cale și nu a obținut o educație, dar a reușit să-și extindă afacerea. A cumpărat o altă mașină și a angajat un partener. Împreună au muncit mai mult, iar venitul său a crescut semnificativ. Timp de 10 ani, familia tânără a sărbătorit aniversarea fiicei celei mari, deja în propriul apartament cu 2 camere. Nimic, dragă, acesta va fi doar un pas intermediar în viața noastră, spunea cu încredere Vladimir. Trebuie neapărat să cumpărăm un apartament cu 3 camere, ca fiecare fiică să aibă camera ei. Ana era complet de acord cu el, iar când voia să-l tachineze pe soț, adăuga că ar putea să meargă ușor după al 3-lea. Atunci va trebui să schimbăm apartamentul cu 3 camere pe unul cu 4. Vom schimba, nu-i nimic. Doar să-mi faci un băiat, o rugă Vladimir, pentru că toți bărbații de la muncă au fi. Și ce? Fetele nu-ți mai plac? Întreba Ana, privindu-le supărat pe soț și încrucișându-și brațele pe piept, astfel încât Vladimir să nu aibă îndoieri că este nemulțumită. Ce vorbești? Cum poți spune așa ceva? Se mira bărbatul. Fetele sunt așa. Vladimir își mișca mâinile în aer, ca și cum ar arăta efemeritatea frumoaselor domnișoare. Fetele, toate acele rochițe, codițe, cozi. Iar eu vreau un băiat, cu care să pot merge la pescuit și la fotbal. Înțelegi? Dar un copil de un anumit sex nu era o idee fixă pentru Vladimir. A doua fiică, Varvara,
A fost prea greu de obținut, așa că câțiva ani soții nici nu s-au gândit să aibă un alt copil. Când Ana a simțit că vrea și este pregătită, nu au reușit. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Testele rămâneau negative. Apoi au fost chiar avorturi spontane și sarcini ectopice. Bine că au descoperit la timp și au operat tânăra femeie. După acest incident, Vladimir i-a ordonat Anei să înceteze încercările de a avea un copil, pentru că așa, fără să vrea, ar putea lăsa cele 2 fiice existente orfane. Tânăra femeie s-a împăcat cu această situație, fără prea multă tristețe în suflet. A început să lucreze la o școală de cartier obișnuită, unde avea destui copii diferiți. Nu cei mai ușori, de altfel nu ar fi ajuns la ea în birou. Așa au trăit Ana și Vladimir, așa au măsurat anii căsniciei lor. Pasiunile de altădată între ei s-au estompat și s-au șters. Nu existau motive de ceartă. Fetele Daria și Varvara creșteau și îi bucurau pe mama și tata. S-ar părea că ar trebui să trăiască și să se bucure. Nu există motive de tristețe. Așa că Ana încerca să trăiască și să se bucure de fiecare zi. De asemenea, își învăța fetele. Vladimir și-a ținut cuvântul de bărbat și după câțiva ani au schimbat într-adevăr apartamentul pe unul mai spațios. Desigur, a fost nevoie să se angajeze într-o ipotecă, dar soțul a promis că se vor descurca. Îți amintești de unde am început? Acolo erau și curenți, și gândaci, și tot ce vrei. Acum nici nu crede, nu-i așa? Chiar nu ne vom împrăștia cu o singură ipotecă. Vladimir avea într-adevăr motive de optimism. După ce partenerul său de afaceri s-a retras, bărbatul a cumpărat partea de afacere care aparținea prietenului său și acum primea toate veniturile singur. Vladimir a devenit un antreprenor important, deținea mai multe microbuze în oraș și, în consecință, 20 de microbuze care ieșeau zilnic la muncă. Din fiecare mașină avea un profit considerabil și îl aducea, așa cum se cuvine, în familie. Așa că Ana nu s-a mirat deloc când, după 4 ani, ipoteca pentru apartamentul cu 3 camere a fost plătită. Poate acum vom cumpăra și o mașină? A întrebat cu prudență tânăra femeie într-o zi. Căci eu sunt soția unui șofer, dar uite, ca cizmarul fără cizme, și încă nu conduc. Ce vorbești? S-a strâmbat Vladimir, ca și cum ar fi mușcat o fructă acră. Între noi fie vorba, o femeie la volan este o maimuță cu o grenadă. Și nu-mi spune că în zilele noastre sunt multe femei care conduc. Știu cum conduc. De fiecare dată când merg undeva departe, cu siguranță văd o mașină pe marginea drumului. Bine că nu este răsturnată. Și aproape întotdeauna acea pantofă urâtă este lipită în triunghi pe geamul din spate. Asta înseamnă că la volan este o femeie, așa că nu, Ana, nici nu cere. Tânăra femeie s-a împăcat cu refuzul, dar în realitate s-a supărat. Chiar și în colectivul lor pur feminin, multe veneau cu mașinile. Și cu ce este ea mai prejos? Cu atât mai mult cu cât soțul ei este șofer profesionist, așa că ar învăța-o să conducă astfel încât mașina ei să nu ajungă în șanț. Dar dacă nu, atunci nu. Ana știa deja destul de bine din propria experiență că, dacă soțul a decis să refuze ceva, o va face indiferent de cum va încerca ea să se opună. Așa că tânăra femeie nu a insistat și s-a concentrat pe fiice. La acel moment, Daria tocmai terminase școala și se gândea unde să se înscrie. Fiica a ascultat sfatul mamei și s-a dus să studieze la universitatea din capitală. Noi, cu tata, te vom susține și te vom ajuta, îi spunea Ana. Atâta timp cât avem posibilitatea de a câștiga bine, trebuie să obținem o educație superioară decentă. Încă câțiva ani, va zbura din cuib Varvara. Și vom rămâne doar noi 2, a spus Vladimir în ziua în care au fost anunțate rezultatele campaniei de admitere. Iată că și Daria va trăi la câteva sute de kilometri de noi. Nu-i nimic, a răspuns soția cu un zâmbet profesional. Noi suntem părinți de fete, așa că este datoria noastră să creștem nepoții. Așteaptă, va trece puțin timp și vom avea o mulțime de copii aici. Vladimir nu a spus nimic, dar din privirea lui, Ana a înțeles că se gândește la ceva neplăcut. Și nici nu a îndrăznit să întrebe din nou. O tristețe atât de profundă era în privirea bărbatului, încât un fior a trecut pe spatele ei. Probabil că ai dreptate în unele privințe, a observat Vladimir. Și dacă mi-ai fi născut un băiat, am fi fost și socri. De asemenea, a observat Vladimir, nu este rău. Nepoții pot fi lăsați pe seama altora, iar în casă ar fi fost un ajutor. A urmat o pauză stânjenitoare,
când fiecare dintre soți nu știa ce să spună. Ana depășise de mult vârsta la care se rușina de incapacitatea ei de a naște un copil de sex masculin, dar totuși acum s-a simțit stânjenită. De parcă inițiativa de a opri încercările după sarcina ectopică nu provenea de la Vladimir, ci de la ea însăși. Bine, nu te mai gândi la asta. Bărbatul s-a întors de la ea și a făcut un gest cu mâna, de parcă i-ar fi fost chiar antipatic să discute pe această temă. Oricum, așa cum a fost, a fost. Vom aștepta nepoții și nu vom ridica această temă. Dacă nu o vom face, nu o vom face. Ana știa din experiență că uneori este mai bine să nu atingi o problemă dureroasă, iar totul se va rezolva de la sine. Așa că, pentru a-i ridica soțului moralul, a pregătit o seară romantică. Pe masă erau fripturile lui preferate cu sos de merișor, iar peste tot, unde era posibil, tânăra femeie a pus lumânări cu candele roșii, iar într-un gălețel de argint era o sticlă de șampanie. Și în cinstea ce este această sărbătoare? A întrebat Vladimir, aruncând o privire rapidă asupra bucătăriei. Nu pare a fi ziua de naștere, nici aniversare. Pur și simplu mi-a venit să-ți fac plăcere, a răspuns Ana, apropiindu-se de soțul ei iubit. Nu suntem atât de bătrâni încât să nu ne bucurăm de viață în toate manifestările ei. Eu, de exemplu, te iubesc foarte mult. Tânăra femeie a trecut cu mâinile prin părul pufoș al soțului, s-a lipit de corpul său puternic, a pus palmele calde pe umerii bine definiți ai lui Vladimir și a rămas nemișcată în așteptarea reacției lui. De obicei, bărbatul răspundea rapid la afecțiunile ei, iar cina lor avea toate șansele să se termine în dormitor, chiar înainte de a începe. La început părea că așa va fi. Vladimir a privit-o pe soție cu un interes în ochii săi căprui, a trecut cu mâinile pe umerii și talia ei, a strâns-o la piept și a inspirat mirosul ei. Știi, draga mea, mai bine nu astăzi. Mă simt prea obosit, a suspinat bărbatul, îndepărtându-se de soție. Probabil că voi merge să mă odihnesc și nici nu vreau să mănânc. Nu vrei să mănânci? A întrebat Ana cu un aer pierdut. Am pregătit totul din ceea ce-ți place. M-am străduit. Varvara doarme la o prietenă și m-am gândit că, dar nu trebuia să te gândești că. S-a uitat cu răutate la ea soțul, iar Ana nu-l recunoștea pe omul cu care tocmai vorbea. Unde a dispărut Vladimir ei drăguț, bâlând și înțelegător, care tocmai se întrista că fiica cea mare a plecat să studieze. Acum în fața ei stătea un bărbat dur și aproape necunoscut. Ana a început să strângă tot ce pregătise pentru sărbătoarea neașteptată. Tânăra femeie avea senzația că i-au tăiat aripile și acum trebuie să meargă pe pământul păcătos, în loc să plutească printre nori. Nimic. A avut doar o zi proastă. Se consola femeia. Mai ales că ieri totul a fost bine, ne-am îmbrățișat, ne-am sărutat și am glumit. Și mâine va fi totul minunat. Pur și simplu Vladimir trece printr-o criză a vârstei mijlocii. Nu-i de mirare, a împlinit 50 de ani și fiica cea mare a plecat în alt oraș. Să trăiască fără supravegherea și atenția lui. Viața soților a intrat din nou în ritmul obișnuit. Mic dejun pregătit pe fugă înainte de muncă, un sărut uscat pe buze înainte de plecare, salut, cină comună, iar apoi somn. Varvara petrecea mult timp cu dansurile, la care mergea încă din copilărie, și de aceea dispărea la antrenamente. Așa că se întâmpla ca Vladimir și Ana să aibă mult timp pentru comunicare, dacă ar fi avut dorința. Dar bărbatul, chiar și atunci când era acasă, tot timpul dorea să se așeze la laptop și să scrie ceva pentru muncă. Ana încerca să nu se implice în detaliile procesului de lucru al soțului. Eu câștig bani, de obicei, răspundea bărbatul. Tu trăiești bine, ca brânza în unt, așa că nu ai motive să ai pretenții la mine. Distrage-te singură. Și Ana, încercând să trăiască ușor și să meargă înainte cu capul sus, își inventa noi și noi ocupații. Fiica o bucura cu vești despre faptul că la universitate îi merge bine, iar la locul de muncă tânăra femeie avea de asemenea o situație excelentă. Cu alte cuvinte, fiecare zi nouă era pentru ea o bucurie și o melodie. Ceva neplăcut în starea ei, Ana a simțit cu o săptămână înainte de anul nou, parfumul ei preferat a devenit odată insuportabil, de parcă nu ar fi vânat acele flacoane dorite timp de 2 ani, pentru că nu voia să recunoască alte opțiuni. De asemenea, omleta de la micul dejun a devenit o varvarantă atât de dezgustătoare de a începe ziua, încât chiar și de la aroma și aspectul ouălor care se făceau pe tigaie, tânăra femeie se simțea rău. Ana Grigorievna, ce s-a întâmplat cu tine? A întrebat o colegă tânără la muncă,
care tocmai revenise din concediu de maternitate. La mine a început la fel cu toxicoza. Nu, cred că este ceva cu ficatul, a observat autoritar o altă colegă. La vârsta noastră, Iulia, nu mai pot exista concedii de maternitate și toxicoze, așa că trebuie să verifici ficatul. Vladimir, mă duci la doctor? A întrebat Ana cu insistență în acea seară, când soțul a venit acasă și a apreciat cina. Nu-mi place cum mă simt. Aștepta o reacție rezervată, dar Vladimir s-a comportat neașteptat bine. El a lăsat imediat deoparte tableta în care citea ceva cu interes, s-a apropiat de soție, a luat-o de mână și a privit fața. De ce nu mi-ai spus mai devreme? Sănătatea este ceva ce trebuie să protejăm, mai ales la vârsta noastră. Cuvintele că Ana nu consideră vârsta ei critică s-au oprit pe buzele tinerei femei. O senzație uitată de mult că soțul ei se îngrijorează pentru ea și îi pasă de sănătatea ei a copăleșit-o, iar ea s-a lipit de pieptul lui Vladimir. Nimic. Totul va fi bine. Trebuie doar să mergem la gastroenterolog, răspundea cu încredere tânăra femeie. Așa că ficatul mai dă semne. Te voi duce când spui. Vladimir s-a mai liniștit puțin și a luat din nou tableta în mână. Nu-ți neglija starea. Anei a fost atât de plăcută această grijă neașteptată, încât a încetat să mai simtă disconfort. Într-adevăr, cum poți să te simți rău și să fii bolnav, dacă cineva se îngrijorează de tine și te iubește atât de mult? Vladimir, dorind să o încurajeze pe soție, s-a oferit să încarce personal mașina de spălat vase și să pună resturile cinei în frigider. Ești cel mai bun soț din lume, a spus Ana sincer, acceptând ajutorul lui. Nici nu-mi pot imagina ce aș face fără tine. M-am nimerit bine cu tine. Vladimir. Ziua de lucru următoare pentru tânăra femeie a început cu un stres neașteptat. O femeie de vârstă mijlocie, neîngrijită și neglijentă, o aștepta la birou, când psihologul a venit la muncă. Și Ana știa exact cine ar putea fi. Unde ai fost? A întrebat femeia, neprietenoasă. Dacă voiai să vin, trebuia să stai și să aștepți la locul tău de muncă, nu să te plimbi pe unde te duce capul. Lucrez de la ora 8, încercând să păstreze politețea, a răspuns Ana. Mă numesc Ania Grigorievna. Cum pot să mă adresez ție? Femeia s-a prezentat simplu ca Lena Odineteseova. Ana a observat că era îmbrăcată foarte ieftin, evident cu haine de la altcineva. De asemenea, nu părea să se străduiască să aibă grijă de sine. Rădăcinile necolorate crescuseră, nu purta machiaj, iar unghiile aveau lacul ciobit. Toate acestea creau o impresie și se potriveau perfect cu imaginea pe care Ana și-o formase deja în imaginația ei, fără a o vedea încă pe această femeie. Ana o invitase pe Elena Odineteseova pentru a discuta despre comportamentul fiului ei, Maxim. Da, știu că Max se bate. Vechiul temperament dispăruse, de parcă nu ar fi existat. Nu pot să stau deasupra lui. Acasă se mai întâmplă și bătăi, iar el are o mulțime de îndatoriri. Bani. Nu, desigur. De unde să am bani pentru a-i da pentru cheltuieli? După ce tatălui a fost închis, trebuie doar să înhrănesc fiul. Ce bani de cheltuială? Sau te iei de mine? A fost o mare provocare pentru Ana să o convingă pe vizitatoare că nimeni nu intenționează să se ia de ea și că fiului ei îi se dorește ajutor. Pe săptămâna trecută, el a furat telefonul unui coleg de clasă. Cum să fim mai bâlânzi? A spus Ania. Și școala nu poate să nu reacționeze. Aparatul a fost găsit la Maxim, iar părinții băiatului afectat doresc justiție. Mi-ar plăcea foarte mult să lucrez cu voi și cu Maxim pentru ca astfel de lucruri să nu se mai repete. Femeia se pregătea să părăsească biroul psihologului, dar pe prag s-a întors brusc și a spus cu amărăciune: Dacă ați ști prin ce am trecut pentru a reuși să-mi cresc singură fiul, nu ați mai vorbit cu mine cu atâta dispreț. Știți, mă doare foarte mult că toată lumea se comportă așa cu băiatul meu și nimeni nu vrea să-l înțeleagă. Și, se pare, nimeni nu vrea să mă înțeleagă pe mine. Toți l-au considerat pe Maxim un infractor. Ce spui? Deloc. Nu asta voiam să spun. Ania a fluturat din mâini și a sărit să o urmărească pe femeie. Nu-l consider pe fiul tău un infractor și vreau să-l ajut. Vreau sincer să-l ajut, pentru ca astfel de lucruri să nu se mai întâmple. Dar Elena Odineteseova nu s-a oprit. Pleca pe coridor, bine îmbrăcată, cu spatele drept ca o sfoară, iar Ania a simțit cum ultimele ei puteri o părăsesc. De ce în munca ei totul se întâmplă exact așa? Ea nu avea, de fapt, nicio intenție rea.
De ce această femeie a gândit despre ea lucruri atât de neplăcute? Ea doar își făcea datoria. În mijlocul acestor gânduri apăsătoare, Ania nu avea timp să se programeze la doctor. O problemă o împiedica, alta o distrăgea. Apoi directorul a cerut să organizeze un training pentru profesori la ședința pedagogică, apoi trebuia să pregătească ceva. Capul psihologului se învârtea. Și același Maxim Odineteseov dădea și el bătăi de cap, pentru că dacă nu era furt, era bătaie, dacă nu era bătaie, erau absențe. Ce va deveni el până la sfârșitul școlii, dacă deja în clasa a 7-a se comportă așa? Se întreba amărâtă Ania, în timp ce în biroul ei era adus din nou principalul perturbator al liniștii. Nu ai nicio țintă. Am o țintă să încep să câștig bani, răspundea băiatul cu părul zbârlit, uitându-se în jos. Și cât timp stau aici? Doar îmi pierd timpul. Pot să plec acum? Și Ania se predă și lăsa să plece, pentru că nu era în competența ei să le duce. Dacă nici măcar mama lui nu poate să se descurce cu el și nu acceptă niciun sfat, atunci cel mai bine era să se spele pe mâini. Cel puțin, așa îi sfătuiau colegii cu experiență. Lasă-l în pace, pentru că apoi nu te vei mai descurca cu problemele. I-au spus asta peste tot. Apoi nu vom ști ce să facem cu acest Maxim. Să-l lăsăm. Trebuie să mai suportăm această familie neplăcută câțiva ani, apoi îi vom da afară și gata. Nu avem nimic mai bun de făcut. Ania nu a reușit să ajungă la doctor timp de o lună. Nu avea timp să iasă. Și Vladimir s-a apucat brusc de un nou proiect și a cerut soției să mai aștepte, când ea era gata să găsească timp în programul ei încărcat. Încă câteva zile și cu siguranță vom merge. Nu-mi place, Ania, culoarea feței tale, a observat în timpul unei ședințe pedagogice o învățătoare în vârstă. Ești singură, trebuie să ai grijă de tine. Nu-ți pare rău de tine. Ania, desigur, îi părea rău de ea. Dar când să se îngrijoreze de sănătatea ei, când trebuie să-i trimită lui Daria bani, să rezolve problema costumelor pentru o reprezentație, să-l sune pe soț de la muncă, ca să mănânce ca un om? Nu am timp acum să merg la cină, i-a spus odată Vladimir fără milă. Învățăm noi rute noi. Dacă nu mă mișc acum, altcineva va lua o bucată bună de tort. Așa că nu mă deranja. Lucrez. Nu se știe cât timp ar mai fi fost în ignoranță tânăra femeie, dacă nu ar fi dat peste o farmacie. Ania a decis să se uite acolo, pentru că rezervele de medicamente pentru dureri de cap se epuizaseră complet, iar apoi, parcă intenționat, ochii ei s-au oprit pe vitrina cu teste de sarcină. Fără să știe de ce, a cumpărat unul dintre ele, l-a adus acasă și nici măcar nu a putut aștepta dimineața. După câteva minute, tânăra femeie se uita la cele 2 linii clare și strălucitoare care apăruseră pe test. Asta nu se poate, a suspinat Ania, lăsându-se în fotoliu. Nu poate fi. Mă voi trezi acum și totul va dispărea. Dar, în ciuda încercărilor ei de a se convinge că nu poate fi vorba de o sarcină, cele 2 linii continuau să strălucească pe test, ca și cum s-ar fi râs de tânăra femeie. Ania le-a privit din toate unghiurile, dar ele nu voiau să dispară nicăieri. Tânăra femeie s-a uitat la sine în oglindă și a fost surprinsă de propria ei paliditate. Desigur, acum îi era clar că acea greață inexplicabilă și lipsa apetitului de care suferea în tot acest timp nu erau altceva decât o simplă toxicoză. Acum trebuia să decidă ce să facă mai departe. Pe de o parte, 41 de ani este o vârstă minunată pentru maternitate, iar Ania, ca psiholog, știa acest lucru. Stând în fotoliu cu o cană de ceai din plante, își amintea cum a purtat și a născut-o pe fiica ei cea mare, cât de frig era în cămăruța lor iarna și cum noaptea ea și Vladimir se alternau să o încălzească pe Daria, pentru că nu aveau bani să cumpere măcar un radiator simplu. Când s-a născut Varvara, desigur, a fost puțin mai bine, dar un copil bolnav este un copil bolnav, iar ea nu a reușit să se bucure de maternitate. Este pur și simplu un miracol că a doua ei fiică este complet sănătoasă. Acum, ea și soțul ei nu vor mai trebui să se strângă în apartamentul lor cu 3 camere după ce fiica cea mare va zbura din cuib, ci să-și crească copilul în dragoste și bogăție. Au tot ce le trebuie pentru asta. Nu va mai fi nevoie să numere bănuții dintr-un portofel găurit, ci vor fi haine frumoase și la modă, nu de la altcineva, jucării moderne, elemente frumoase de decor. Își amintește că recent a văzut pe un site o pătuți din răchită drăguță și s-a gândit că ar cumpăra cu plăcere una pentru copilul ei, dacă s-ar naște acum. Voi avea un băiat, a gândit Ania, privind din nou testul. Cu siguranță va fi un băiat. Astfel,
Hotărând soarta sarcinii, tânăra femeie s-a gândit cum să-i comunice vestea plăcută viitorului tată. Fără îndoială, Vladimir se va bucura foarte mult, deși, evident, va fi îngrijorat pentru soția sa. Dar asta nu e nimic. Cu veniturile lui, își pot permite să urmărească sarcina la o clinică privată de ginecologie și atunci totul va decurge fără surprize. Îi voi spune pur și simplu cum este. A decis Ania, aici nu mai era loc pentru gesturi frumoase. Cel mai important este că Vladimir se va bucura. Și, probabil, se vor bucura și Daria și Varvara. Își amintește că Varvara a cerut un frățior mai mic, dar atunci nu a fost posibil. Acum soarta le oferă ocazia de a obține ceea ce și-au dorit atât de mult. Ania s-a ridicat din fotoliu și s-a uitat critic la figura ei în oglindă. Să fim sinceri, arăta pur și simplu splendid pentru vârsta ei. Întinsă, slabă, elegantă, îmbrăcată la modă. Nimeni nu ar putea să o acuze că nu are grijă de sine. Deodată, fără voia ei, i-a venit în minte nefericita Elena Odinete Seova. Se vede că femeia nu duce o viață de lux. Tristețea din această comparație a făcut-o pe Ania să se întoarcă încet de la oglindă și să se apuce de treburile casnice. Nu avea atât de mult timp. În curând se va întoarce Vladimir de la muncă, așa că trebuie să se grăbească să pregătească o cină completă. Ce se va bucura soțul de aceste vești? Acum trebuia să se pregătească pentru faptul că viitorul tată va începe să aibă grijă de ea. Ania s-a gândit și a mutat produsele pentru a pregăti un mic dejun delicios pe raftul din partea de sus a frigiderului, astfel încât Vladimir, care cu siguranță va decide să preia această sarcină, să nu caute mult timp ce are nevoie. Aceeași soartă a așteptat și ibricul de cupru. Ania l-a așezat într-un loc vizibil în dulap, astfel încât soțul să-l găsească imediat dimineața. În așteptarea fericirii, tânăra femeie era gata să cânte și să danseze. Ceasul arăta 6, apoi 7, iar apoi 8 seara. Vladimir nu era acasă deloc. Când Ania l-a sunat pe soț, el a spus scurt că este ocupat, va veni târziu în seara aceasta și a închis imediat. Nu a avut timp să-i pună întrebări despre ce anume era atât de ocupat încât nu voia să vină la cină. Dacă muntele nu vine la Mahomed, atunci Mahomed va veni la munte. A decis Ania, îmbrăcându-se repede cu o rochie tricotată nouă. Voi merge la el la muncă, îi voi arăta testul și cu siguranță toate problemele de muncă vor fi amânate pe o perioadă nedeterminată. Vladimir a vrut atât de mult un al treilea copil, încât nu va putea ignora sarcina mea. Și cel mai important, va fi un mesaj de neuitat. Plină de cele mai optimiste așteptări, Ania a pășit repede cu tocurile ei pe lângă un paznic adormit, care abia a ridicat capul la apariția ei și a început să se grăbească pe coridor în direcția biroului lui Vladimir. Cât de mult își dorea tânăra femeie să-l bucure pe soț cu vestea că va deveni în curând tată. Desigur, știa bine despre criza vârstei mijlocii și înțelegea că Vladimir nu va fi ocolit de aceasta, dar astfel familia lor va avea ocazia să treacă prin această etapă în pace și fericire. Obligațiile tinerilor părinți sunt prea mari pentru a se certa și a căuta neajunsuri în partener. Și la muncă, soțul ei va trebui să rămână mult mai puțin. Rutele sunt rute, dar totuși, în curând va apărea un copil care va avea mare nevoie de tată. De sub ușa biroului lui Vladimir se fura o rază subțire de lumină, iar Ania a zâmbit călduros. Și-a imaginat cum soțul stă în fotoliul său de lucru, sever, posomorât, adunând niște cifre și căutând modalități de a-și crește venitul. Și iată că vine, ea și aduce vestea fericită că visele lor despre al treilea copil au fost auzite undeva de sus și se vor împlini cu siguranță. Iubitule, am o surpriză pentru tine. Ania a deschis ușa și a intrat, fără să se gândească să bată. Dacă inițial voia să nu-și dezvăluie cărțile imediat, acum nu mai avea răbdare să aștepte momentul în care să-i spună lui Vladimir tot adevărul. Voiam să-ți spun că nu. Ania s-a oprit ca înfiptă și și-a stăpânit dorința de a-și șterge ochii. Vladimir era într-adevăr în birou, dar nu singur. Lângă un bărbat înalt, care începuse deja să se așeze, pe canapea în colț stătea o fată de vreo 20 de ani, nu mai mult. Fata aceasta era, ca să spunem așa, dezbrăcată. De fapt, ar fi fost mai corect să caracterizăm ceea ce a văzut Ania astfel. În birou, fata era complet goală. Tânăra femeie se aștepta la orice reacție din partea soțului, dar nu la ceea ce s-a întâmplat în acel moment. Vladimir s-a încruntat, dar nu și-a îndepărtat mâinile de pe umerii necunoscutei. Nu am înțeles. Nu te-a învățat nimeni să bați înainte să intri în biroul altcuiva?
A întrebat Vladimir cu un ton foarte serios. Ieși acum și închide ușa pe partea cealaltă. Vladimir, ce faci? Ania stătea în fața lui, emoționată și confuză, neputând să înțeleagă cum să reacționeze. Ce faci, Vladimir? Voiam să-ți spun, Vladimir. Bărbatul a aruncat o privire către însoțitoarea sa, plină de plăcere și pasiune, apoi a privit-o pe Ania cu o evidentă dezgustare. Ei bine, mi-ai stricat una dintre cele mai bune seri romantice. A spus bărbatul simplu și fără ocoliri, ca și cum în faptul că se află în acea situație nu ar fi fost nimic condamnabil. Te-am rugat să ieși, iar tu stai ca înfiptă. La acest moment, Ania își recăpătase controlul, deși lacrimile, împotriva voinței ei, îi umpleau ochii. Voiam să vorbesc cu tine. A șoptit ea, sau poate a murmurat. Aveam vești importante pentru tine. Fata de pe canapea s-a mișcat, a zâmbit și a avut bunăvoința să-și acopere în sfârșit aproape sânii goi. Bărbatul s-a ridicat de pe canapea și, cu o vizibilă părere de rău, și-a îndepărtat mâinile de pe frumusețea sa. Îmi pare rău, dar și eu am vești pentru tine. Și nu-ți va plăcea deloc. Vezi tu, te-am răbdat și te-am suportat mult timp, dar acum nu mai vreau să tac. De ce ai venit aici? Nu ți-am spus la telefon că sunt ocupat și că nu trebuie să mă deranjezi. Ai vrut să vezi ce fac la muncă. Ai văzut? Îți place? Sper că această surpriză ți-a fost plăcută? Această surpriză a fost foarte oportună. Așa că, fără să-i spună soțului motivul vizitei sale, Ania s-a întors și a ieșit din birou cu picioarele tremurând. În sufletul ei era atât de rău, încât nu putea să se gândească să meargă acasă și să stea în cele 4 pereți, așteptând să vină Vladimir. Soțul nu a alergat după ea, nu a încercat să ceară iertare și să se arunce în genunchi, așa cum Ania ar fi putut presupune. De ce a fost atât de oarbă și surdă încât nu a observat că Vladimir are o aventură? Cel mai dureros este că această aventură are aproximativ aceeași vârstă ca fiica lor cea mare, iar pe Vladimir, se pare, nu-l deranjează deloc. Ania a coborât cu liftul la primul etaj al centrului de afaceri și a mers fără țintă pe stradă. Bine că nu a apucat să-i spună soțului despre sarcina ei, altfel prăbușirea acestei seri ar fi fost completă. Acum, desigur, această seară nu mai poate fi salvată în niciun fel, dar, în orice caz, are un secret. Un secret care nu a devenit o cunoștință comună. Ca într-un vis, Ania a ajuns acasă, iar apartamentul, unde știa fiecare colțișor și fiecare plăcuță de pe podea, i s-a părut brusc străin. Acum totul aici se asocia cu Vladimir și fapta lui față de ea. Nu va mai fi o cameră frumoasă pentru copii în nuanțe roz sau albastre, așa cum își imaginase. Nu va mai fi pătuțul din răchită și păturica tricotată. Nu vor mai fi uriașele jucării de pluș pe care Vladimir ar fi trebuit să le dăruiască la ieșirea din maternitate. Nimic din ceea ce își dorea atât de mult nu va mai fi. Dar, așa cum s-a dovedit, lovitura principală o aștepta pe Ania în față. Am decis totul. Vladimir o privea cu ochii săi închiși la culoare, aproape negri, iar degetele lui erau încleștate până la alb. Tu nu ai nicio legătură cu acest apartament, pentru că ai câștigat exclusiv pe un ac. Acesta este rezultatul muncii mele timp de 16 ore pe zi. Înțelegi? Ce vrei să spui cu asta? A replicat Ania fără interes. Stătea în fotoliu și se străduia din răsputeri să nu țipe. Pentru a se forța să rămână calmă în timpul acestei conversații dificile, Ania își înfunda unghiile în palme și doar așa reușea să tacă. Știi că tot ce avem va fi împărțit conform legii. Conform legii, vei împărți cu altcineva. Vladimir s-a aplecat amenințător spre ea. Știi că sunt avocați care cunosc legea, iar alții care cunosc judecătorul. Am mari relații în departamentul de transport al orașului, așa că, dacă vreau, voi găsi o cale să ajung la cele mai înalte scaune. Îmi ameninți? Ania și-a ridicat privirea și l-a privit pe soț. Știi, Vladimir, e chiar amuzant. După atâția ani de căsnicie, câți ani am fost căsătoriți, Vladimir? Foarte mulți, a murmurat bărbatul. Sincer să fiu, Ania, nu te-am iubit niciodată. Da, nu trebuie să te uiți la mine cu acele ochișoare de cățeluș. Îți amintești că m-ai pus cu burta la zid și m-ai făcut să mă căsătoresc cu tine? Îți amintești cum te plângeai că mama te va omor și te va da afară din casă? Eu eram un băiat dintr-o familie bună. Cum aș fi putut să abandonez o fată însărcinată cu mine?
Așa că te-am dus la oficiul stării civile, deși, de fapt, nu am avut niciodată dragoste pentru tine. Dar apoi, cumva, au apărut o fiică, apoi alta, și m-am obișnuit. Probabil că nimic în lume nu ar putea fi mai înfricoșător decât această recunoaștere întâmplătoare, făcută cu un ton atât de calm și obișnuit, ca și cum tot ce spunea Vladimir nu ar fi fost decât fleacuri, nimicuri, și nu o întreagă viață străină trăită pentru el. În general, acum am, în sfârșit, o șansă să mă găsesc. Bărbatul și-a ridicat privirea spre Ania și a privit-o fix. Și nu vreau deloc să-mi pui bețe în roate. La urma urmei, 20 de ani pe care ți-am dat nu sunt puțini. Desigur, în astfel de condiții, Ania nu a spus nimic despre faptul că poartă un copil sub inimă. Ce să-i mai spună lui Vladimir despre un nou copil, dacă nici despre soarta celor două fiice existente nu a spus nimic concret? A ridicat doar din umeri, ca și cum i-ar fi arătat că nu vrea să vorbească acum despre acest subiect. Dacă e să o luăm așa, lui Daria nu-i datorez nimic. Ea este deja majoră, a observat cu melancolie Vladimir. Vara, este timpul să încetezi să te ocupi de dansurile tale și să te gândești la ceva serios. Să-și caute un colegiu sau o școală profesională, unde va merge să învețe după școală, pentru că nu voi putea să o trag în institut. Înțelegi, eu voi avea alte gris. Cel mai îngrijorător lucru pentru Ania, Vladimir nu a vrut să-l amâne și a cerut să elibereze apartamentul în 2 zile. Și încearcă să-mi spui ceva despre faptul că este comun, a avertizat bărbatul cu un ton amenințător. Vei regreta că te-ai născut. După asta, voi obține să te concedieze din școala ta și vei fi nevoită să te descurci singură. Dar unde voi merge? Ania era complet neajutorată în fața acestei noi primejdii. Știi bine, Vladimir, că pur și simplu nu am unde să merg. Nimeni nu mă va prinde. Și asta nu mai este durerea mea de cap. Bărbatul s-a ridicat de la masă și a mers spre ieșirea din bucătărie. Ești o persoană adultă și ești capabilă să câștigi pentru tine. Sau lasă-o pe Daria să te ajute financiar. Ania privea neputincioasă cum ușa neagră, ca viața ei actuală, blindată, s-a închis în urma soțului. Tânăra femeie înțelegea că nu mai are pe ce să se bazeze. Era clar că trebuia să facă ceva, dar Ania pur și simplu nu mai avea putere. Dacă nu ar fi fost sarcina, cu siguranță nu ar fi ajuns în această situație. Există multe femei care ajung în situații similare și reușesc să iasă la liman. Dacă stau bine să mă gândesc, fetele ei sunt deja mari, nu o mai trag de fustă, iar ea ar fi câștigat întotdeauna pentru sine. Dar copilul... Pentru o clipă, Ania s-a gândit chiar că, dacă nu ar fi fost sarcina, viața ar fi avut alte culori. Dacă ar fi fost liberă și ar fi putut conta pe sine, plecarea lui Vladimir ar fi fost, desigur, tristă, dar nu un eveniment fatal în viața ei. Totuși, imediat realizând, tânăra femeie și-a pus mâna pe burtă și a cerut iertare mentală copilului, care cu siguranță aude și înțelege totul. Nu, mama nu se va despărți de tine, totul va fi bine, repeta Ania ca pe o mantră de mai multe ori, până când a reușit să se liniștească. Femeia s-a uitat în jur și a realizat că nu mai poate rămâne în acest apartament. Pereții o apăsau, ca niște greutăți de 100 de kilograme, și fiecare pas era dureros. Oricum, dacă Vladimir o va forța să vândă locuința sau pur și simplu să renunțe la apartament fără nicio compensație, nu va putea trăi aici. De ce să nu înceapă să-și schimbe viața chiar acum, cât timp este plină de hotărâre? Fără să se îngrijoreze să se îmbrace corespunzător, Ania a aruncat pe cap prima jachetă pe care a găsit-o, a încălțat cizmele de la ușă și a fugit cu viteză. În ceea ce privește tânăra femeie, nu avea nicio îndoială că Vladimir va reuși să facă astfel încât să nu aibă nicio legătură cu acest apartament. El este capabil, cu răzbunarea și frigul său, să-i strice cariera și să-i complice viața. Așa că, probabil, mai bine să renunțe la apartament decât la tot restul. Și fata, cu 2 ani mai tânără decât el, cu care Vladimir se îmbrățișa, cu siguranță nu va lăsa lucrurile așa și va dori să obțină un apartament cu 3 camere în centrul orașului. Nu, o femeie însărcinată nu este deloc un adversar în această privință. Cumva, fără să-și dea seama, Ania s-a îndepărtat destul de mult de casă. Acum a lăsat în apartamentul care va deveni curând străin pentru ea, chiar și telefonul ei, și acum, pentru prima dată în mulți ani, a simțit un sentiment de libertate, amestecat cu amărăciune și ușurință, amestecat cu o oboseală mortală. Când era vorba de familie, era sigură că Vladimir este spatele ei de încredere și umărul puternic, dar el, se pare,
nu a iubit-o niciodată. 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 Ce cuvânt teribil! În ciuda faptului că afară ploua cu o ploaie măruntă, Ania s-a așezat singură pe o bancă, și-a pus gluga pe cap și a început să plângă. Tot ceea ce credea se destrăma într-o clipă dintr-o simplă conversație cu soțul ei. De ce Vladimir s-a comportat astfel cu ea? Este acesta celebrul criză a vârstei mijlocii care le distruge mințile bărbaților? Și cu ce a greșit ea, cele două fiice ale ei și copilul din pântece? În fața tinerei femei a apărut din nou fantoma acelei cameruțe mici, expusă tuturor vânturilor, din cămin. Este puțin probabil să-și permită ceva mai mult decât modestele sale indemnizații de maternitate. Este evident că poate solicita pensie alimentară de la Vladimir, dar viitoarea mamă era realistă și înțelegea că bărbatul va face tot posibilul să-și ascundă veniturile reale. Așa că nu avea de unde să aștepte o sumă semnificativă. Și mai sunt și cele două fetițe. Nu va putea să-i refuze lui Daria și Vară măcar o minimă ajutor, așa că nu are pe ce să se bazeze. Ania stătea indiferent pe bancă, legănându-se ușor înainte și înapoi. Acum pur și simplu nu observa asta. Viața trecută îi se părea o himeră, o invenție. Și acum tânăra femeie nu mai credea că, cu câteva zile în urmă, era complet fericită. Când o mână murdară cu degete lungi și subțiri a năvălit în buzunarul jachetei viitoarei mame, Ania nu a observat nimic și nici nu s-a întors. Stătea, cufundată în durerea ei, și nu observa nimic din ceea ce se întâmpla în jurul ei. A fost trezită din gânduri doar când a auzit cu urechea un sfărăit tensionat. S-a întors și a dat peste ochii verzi și buclele cunoscute care ieșeau de sub o pălărie purtată în două locuri, cu sută grosolan. Maxim! A strigat Ania, neputând să se abțină. După câteva minute, adolescentul stătea, plictisit, pe aceeași bancă și desena cu vârful piciorului, încălțat în adidași purtați, modele ciudate pe nisip. Nimănui nu-i venea să vorbească, dar împotriva voinței trebuia să comunice cumva. Dar voi nu ați avut nimic ce aș fi putut fura, a spus băiatul cu un ton de scuză. Scuzați-mă, Ania Genadievna, pur și simplu nu v-am recunoscut imediat. Înțelegeți? Dacă aș fi știut că sunteți dumneavoastră, nu m-aș fi băgat. Ei bine, în general, cred că voi pleca. Ania era complet cufundată în problemele ei, dar acum nu putea să-l ignore pe copilul care avea nevoie disperată de ajutorul ei. De asemenea, el avea nevoie de înțelegere și acceptare. Durerea altuia, în acel moment, i s-a părut mai apropiată decât propria ei și Ania nu l-a lăsat pe Maxim să plece. Așteaptă! Nu fugi! Tânăra femeie a observat cum băiatul își șterge nasul, cum își ascunde mâinile în buzunare, acoperite cu lanțuri. Cu siguranță, nu a stat pe frig de mult timp. S-a ridicat, a scos din buzunarul de la mânecă o bancnotă răsucită. Întotdeauna purta bani acolo pentru orice eventualitate și acum le-a folosit. După 10 minute, ei doi, Ania și Maxim, deja beau cacao caldă, pe care Ania a cumpărat-o de la un chioșc din apropiere. Vă mulțumesc foarte mult! Băiatul se uita la ea cu ochii mari și sinceri, încât Ania aproape că a început să plângă. Ești o persoană adevărată, nu ca aceștia. Tânăra femeie nu știa pe cine se referea Maxim. Adolescentul nu avea parte de liniște la școală, nici din partea profesorilor, nici din partea directorilor și, în general, nimeni care avea vreo legătură cu el. Doar să nu furi, te rog, mai mult, a spus mecanic Ania, sorbind din băutura caldă, pentru că, mai devreme sau mai târziu, te vei prinde cu adevărat. Și atunci, până în momentul în care mă voi prinde cu adevărat, trebuie să nu mor de foame, a observat filosofic Maxim în răspuns. Și ce zice mama? Ania a pus mai întâi întrebarea, apoi s-a răzgândit. Ce fel de psiholog este ea, dacă nu poate să-și țină limba în frâu? Își amintește foarte bine ce fel de mamă are Maxim. De ce să apese pe punctul sensibil al băiatului? Lucrează ca asistentă, s-a angajat recent la o clinică, a observat Maxim. Așa că avem speranța că, cumva, ne vom descurca. Până atunci, a stat pe piață ca vânzătoare, dar patronul a înșelat-o și nu a plătit-o timp de 2 săptămâni. Atât de multă durere era în vocea adolescentului, încât Ania s-a simțit brusc rușinată. Era o femeie adultă, gata să plângă, având în vedere că are 2 fiice adulte care o vor ajuta și nu o vor abandona. Și, de fapt, are și o profesie. Va obține cu siguranță pensia alimentară de la Vladimir, indiferent de costuri. Nu,
Cu siguranță nu era momentul să se descurajeze. De ce ești atât de tristă? A întrebat din nou Maxim, evident pentru a schimba subiectul. Văd că ești diferită. Nu inventa, totul e bine cu mine. A încercat Ania să glumească, dar adolescentul nu s-a lăsat păcălit. De obicei, sunteți veseli, zâmbiți, râdeți, de la voi miroase foarte bine, a spus sincer interlocutorul. Îmi face întotdeauna plăcere să mă uit la tine și să mă gândesc că ai putea fi mama mea. Dar acum stai acolo, toată tristă. Văd asta. Din gura copiilor vine adevărul, s-a gândit Ania, aruncând o privire la acele desene pe care Maxim le-a făcut în nisip. Chiar nu sunt așa, pentru că nu mi s-a întâmplat niciodată o astfel de situație. Dar unde să mă duc? Știi, probabil că ai dreptate în unele privințe. Foarte atent, alegând fiecare cuvânt, a spus tânăra femeie. Doar că oamenii adulți nu este obișnuit să se bage în sufletul altora așa. De ce nu este obișnuit? Maxim se transforma, în fața ochilor ei, dintr-un viitor recidivist și criminal într-un adolescent curios obișnuit. Când unii dintre elevi se simt rău, vin în biroul tău și tu îi ajuți. De ce acum nu poți să te ajuți pe tine? Și de ce nu pot să te ajut eu? O întrebare bună. Ania a început să se amuze. Nu poți să mă ajuți, pentru că asta nu este în puterea unui copil. Nu te uita la mine că sunt încă mic. A spus Maxim cu fervoare, sărind chiar în picioare, incapabil să se controleze. Știu cât de mult pot. Vrei să găsesc pe cineva care te-a supărat și să-l bat? Sau, dacă nu pot să-l bat, măcar să-i fur banii și să-ți dau. Această nevinovăție a lui Maxim a provocat un acces de râs la Ania, tânăra femeie a râs din toată inima, iar acesta a fost, probabil, cel mai fericit moment din ultimele câteva zile. M-ai făcut să râd. Mulțumesc, a spus ea, râzând. Dar mă tem că nici prima, nici a doua metodă nu mi se potrivesc. Dar Maxim, totuși, nu se gândea să se predea. Era perseverent și insistent și dorea să ajungă la adevăr. Și ce metode ar funcționa? A întrebat băiatul. Încă o dată îți spun, nu te uita că sunt mic. Pot face totul, de fapt. Această încredere de sine a adolescentului ar fi fost drăguță, dacă nu ar fi fost situația teribilă în care Ania se afla din cauza lui Vladimir. Acum, când în curând nu va mai avea un acoperiș deasupra capului și nu are economii pentru a trăi, unde să meargă? Să spunem așa, mă întristez pentru că, la vremea respectivă, m-am comportat greșit și nu am economisit bani pentru viitor. A spus Ania, poate că, desigur, pentru Maxim aceasta era o informație inutilă, dar avea nevoie să împărtășească cu cineva. Înțeleg, a observat băiatul cu seriozitate. Mama avea puțini bani puși deoparte și voia să cumpere niște pui pentru sărbătoare. Dar eu m-am ud și m-am îmbolnăvit și a trebuit să cumpăr pastile. Cele mai ieftine și de aceea foarte amare. Mama s-a plâns atunci că nu a economisit mai mulți bani, astfel încât să ajungă atât pentru pui, cât și pentru medicamente. Ce bine că știi să reduci tot ce este complicat la simplu, a dat din cap Ania, dar mă tem că, în cazul meu, abilitatea ta nu va ajuta. Hai să încercăm. A propus din nou Maxim, refuzând cu încăpățânare să se predea. Poate că totuși voi reuși? Ania s-a uitat cu neîncredere la ajutorul ei zbârlit, dar foarte încrezător. Mic, dar ce insistent. Are, desigur, și copii foarte buni, dar Ania era greu să-și imagineze pe Varvara sau Daria că s-ar lupta cu toate puterile și ar ajuta mama lor să supraviețuiască în vremuri dificile. Acum, dintr-un motiv oarecare, a început să invidieze pe Elena Odinete Seova, acea femeie mândră și foarte singuratică, care a reușit să crească un astfel de vrăbioi combativ ca Maxim. Hai să spunem așa, pur și simplu nu am unde să locuiesc. A spus Ania, fără să știe de ce. Așa s-a întâmplat că, așa, în general, așa. Probabil că am înnebunit, s-a gândit trist tânăra femeie. Stau aici în parc pe o bancă și discut cu un elev despre faptul că în curând voi deveni un om al străzii împreună cu fiica mea cea mică și cu al doilea copil care se va naște. Cine mă va numi înțeleaptă? Nu am deloc unde să locuiesc. Maxim și-a lărgit ochii și-a trecut mâna pe gât și s-a uitat nedumerit la Ania, probabil că în mintea adolescentului nu se putea înțelege că așa se întâmplă uneori în viață și că oamenii adulți au astfel de probleme. Probabil că voi găsi o soluție. Ania deja regreta slăbiciunea și sinceritatea ei de moment.
Acum era timpul să se despartă de Maxim și să plece, înainte ca Vladimir să-i mai ofere ocazia să-și adune lucrurile. Ania a spus ceva despre faptul că luni se vor vedea cu siguranță la școală, s-a ridicat de pe bancă și a plecat cât mai repede spre ieșirea din parc. Nu-i mai trebuia compasiunea falsă din partea elevului. La ce se gândea, de fapt, când se deschidea în fața lui Maxim? Chiar și-a pierdut ultimele răspunsuri. Ania se certa atât de aspru cu ea însăși, încât nu a realizat imediat că Maxim o ajunge din urmă. Și când a realizat, era deja prea târziu, iar băiatul stătea chiar în fața ei, împiedicând-o să meargă. Așteptați, Ania Grigorievna, a spus el hotărât. Ascultați, haideți să mergem la noi acasă cu mama. Vom sta puțin, ne vom gândi, iar apoi vom rezolva cumva problema dumneavoastră. Ania se pregătise să obiecteze, dar Maxim a continuat cu aceeași rapiditate, încercând să spună totul. Mama spune că trebuie să ajutăm întotdeauna pe cei care au nevoie. Da, cu asta Ania putea fi de acord. Dar să-și imagineze că Lena Odineteseova ajută pe toată lumea din jur, având în vedere că și ea nu are prea mult în buzunar, era pur și simplu greu de crezut. Hai, să mergem la noi. Maxim deja o trăgea de mână într-o direcție. Mama este acasă, a venit de la schimbul de dimineață. Acum veți sta și veți rezolva ceva împreună. Un adult nu poate trăi complet fără adăpost. Înțelegi? Formularea era amuzantă, iar Ania a zâmbit cu indiferență. Uite, vezi cât de bine. Ești deja veselă. A reacționat Maxim, iar picioarele au început să o conducă pe Ania după el. Dacă cineva i-ar fi spus cu o lună în urmă că va sta pe o bucătărie strâmta unei mici garsoniere și va asculta cum vizitatoarea ei recentă, Lena Odineteseova, își ceartă fiul pentru că nu a cumpărat zahăr la timp, deși a văzut că s-a terminat, ar fi râs. Dar aici o primeau, sincer spus, mai bine decât pe altele de sânge regal. Zahărul era necesar pentru a o servi pe Ania Grigorievna cu ceai, iar când s-a descoperit că nu era, Maxim, strălucind cu călcâiele, a fugit la magazinul din apropiere pentru a cumpăra ceea ce era necesar. Te rog să-l ierți, și pe mine te rog să mă ierți, a spus proprietara, cu ochii în jos. Știu că nu este un dar ce să fac? Copilul este deja aici, nu-l poți băga înapoi și trebuie să-l întreții, să-l îmbraci, să-l încălți. Și eu, cum vezi? Da, te înțeleg, a izbucnit Ania, te înțeleg foarte bine. Lena s-a uitat la interlocutoarea ei cu suspiciune. Asta e puțin probabil. Cum poți să mă înțelegi? Nu te gândi, Ania Grigorievna. Văd că ești cea mai umană din această școală. Nu vrei să scadi de Maxim. Chiar vrei să-l ajuți. Dar ca să mă înțelegi, trebuie să parcurgi drumul meu. Aceasta a fost cea mai ciudată conversație din lume. Ania a explicat cu greu, încercând să-și concentreze povestea cât mai mult, că nu se deosebește aproape deloc de ea acum. Nu am cap. Părinții au murit deja, dar nu mi-au lăsat locuința. Și nu am avut relații strânse cu ei. Sunt din prima căsătorie a mamei, iar tatăl vitreg nu m-a acceptat categoric. Așa că sunt pe cont propriu. Și în curând voi intra în concediu de maternitate. Și am și fiicele mai mari. În concediu? A întrebat cu groază Lena, punându-și mâna pe buze și aruncând o privire la figura interlocutoarei sale. Asta, îți spun eu, Ania Grigorievna, este foarte nepotrivit dacă rămâi fără acoperiș deasupra capului. Știu asta din experiență. După cum vezi, în viață există coincidențe care sunt mai ciudate decât în seriale. Ania a zâmbit trist, amestecând ceaiul cu o linguriță în ceașca veche și ciobită. Pot să te înțeleg. Și ce? Nu ai deloc unde să mergi. A murmurat Elena Odineteseova, fără să-și îndepărteze privirea de la viitoarea mamă. Complet. Ania a început să se amuze. Vladimir, soțul meu, este convins că mă va da afară din apartament împreună cu fiica mea mijlocie și nu voi putea să-i fac nimic. Mai bine zis, pot dovedi că locuința a fost cumpărată în timpul căsătoriei, dar dacă încep să mă lupt, cel mai probabil va face ceva de care nu mă voi mai recupera. Și trebuie să mă gândesc nu doar la mine. Vladimir este foarte hotărât și nu voi primi bani de la el, nici măcar pentru fiica mea mijlocie. Și veniturile mele? Nu am economii, am investit totul în familie. Elena Odineteseova a tăcut pentru o vreme, apoi, alegând cuvintele cu grijă, i-a propus Aniei.
Ania Grigorievna, te rog să nu te gândești că am vreo intenție ascunsă. Pur și simplu ești o persoană foarte bună, iar Maxim se uită la tine ca la un model de urmat. Pot să-ți spun ceva? Mai bine zis, nu chiar așa. Pot să te invit undeva? Unde mă poți invita? A întrebat Ania, și în acel moment i-a fost frică. Cine știe ce are în minte această femeie? Vezi, m-am angajat acum ca asistentă la o clinică. O clinică bună. Îmi place. Dacă reușesc să mă înțeleg cu patronul, ai putea locui acolo o vreme. Colegii spun că este un om bun, care ajută pe toată lumea. Chiar și pe mine nu s-a temut să mă angajeze. Ania s-a uitat cu ochii mari la femeia care stătea în fața ei. Ea știa, desigur, că cei care au avut în viața lor o nevoie puternică sunt mai predispuși să accepte ajutorul. Dar putea oare să se gândească că mâna îi va fi întinsă tocmai așa, brusc și binevoitor? Se poate? A întrebat timid tânăra femeie. Probabil, stăpânul dumneavoastră va refuza. Oricum, eu mai lucrez, iar câștigul meu este suficient pentru a închiria un apartament modest. Vei avea nevoie de bani pentru copil, a observat Elena cu rațiune. Iar salariul psihologului de la noi din școală este atât de mic, încât îți vine să plângi. Când lucram ca spălătoreasă de vase la o cafenea de la autogară, probabil că și atunci câștigam mai mult decât tine. Scuză-mă pentru adevăr. Acasă, Ania se întorcea cu capul sus. Deși acum acest apartament nu putea fi considerat, desigur, un cămin pentru ea. Tocmai ce i s-a sugerat o ieșire minunată din situație. Măcar pentru câteva săptămâni va avea un acoperiș deasupra capului. Apoi, cumva, va reuși să se descurce, va câștiga, va obține pensie alimentară de la soț, va găsi o soluție. Ea și Varvara nu se vor pierde, nu vor dispărea. Totul va fi bine, totul se va aranja. Aproape așa s-a întâmplat. Elena și-a ținut promisiunea și a spus o vorbă bună pentru Ania în fața stăpânului clinicii, care s-a dovedit a fi o casă de bătrâni privată. Nu acel loc sumbru și deprimant în care oamenii se tem să ajungă din motive foarte clare, ci o casă luminoasă și modernă, unde persoanele în vârstă primeau cele mai bune îngrijiri și unde se îngrijea cu adevărat de ei. Clinica se afla într-o zonă recreațională, imediat după marginea orașului. Ania, cu un număr mic de lucruri și cu fiica ei, s-a mutat acolo după câteva zile. Oricine poate ajunge în circumstanțe dificile, spunea Calm proprietarul clinicii, un bărbat de aproximativ 50 de ani. Elena spunea că ești un psiholog bun. Da, în ciuda faptului că Ania ar fi trebuit să știe să se stăpânească, totuși se simțea incomod și schimba picioarele de pe un picior pe altul, deoarece până acum nu a fost nevoită să ceară ajutor. Nu știu cât de bună, dar lucrez la școală. E minunat, a zâmbit bărbatul. Haideți să vă propun o muncă suplimentară seara. Pacienții și rezidenții mei vor vorbi cu plăcere cu dumneavoastră. Adesea, trebuie doar să-i asculți și nici măcar nu va fi nevoie să-i tratezi. Minunat! Ania a răspuns cu entuziasm la apel. Astfel, va ieși că nu doar că locuiește aici, dar câștigă și bani. Mama viitoare înțelegea că în curând fiecare bănuț va conta, iar oferta stăpânului era foarte binevenită. Apropo, mă cheamă Mihail. S-a recomandat bărbatul într-un mod familiar. Văd, Ania, că acum îți este cu adevărat greu și te asigur că totul va fi bine. Chiar nu credeți că fac o favoare acceptându-vă. După cum vedeți, este mult loc, iar a găsi un psiholog grozav este ca o misiune de supraviețuire. Așa că să fim liniștiți și să te simți ca acasă. De acum înainte, pentru Ania a început o viață complet diferită. Varvara, cu necruțarea specifică adolescenților, a refuzat să comunice cu Vladimir, iar bărbatul nu a dat niciun ban pentru întreținerea fiicei. El a spus că, dacă Ania a întors-o pe fiica lui împotriva lui, va lupta în instanță pentru pensia alimentară pentru Varvara. Să vedem cum vei obține măcar un bănuț în plus față de ceea ce câștig oficial, a spus el cu dispreț la telefon. Ania nu a contestat, pentru că acum, datorită unei fericite întâmplări și a unui acoperiș deasupra capului, economisea semnificativ la chirie. Viața lor, desigur, nu putea fi numită ușoară, dar, punând mâna pe inimă, Ania înțelegea că ar fi putut fi mai rău, mult mai rău. Întotdeauna economisește în căsnicie, suspina Ania, învățând-o pe fiica ei cea mare, care aflase despre toate evenimentele dramatice doar la telefon, dar care îi simțea foarte mult compasiunea mamei. Psihologic,
Viitoarei mamei era, desigur, greu, dar aici a găsit sprijin și, în mod neașteptat, proprietarul pensiunii i-a întins o mână. Ea și Mihail s-au întâlnit într-o seară în micul parc care înconjura pensiunea și au început imediat să vorbească. Bărbatul s-a dovedit a fi un interlocutor excelent. Cu el era vesel și ușor. Pentru a o distrage pe Ania de gândurile triste, el a glumit mult, a povestit întâmplări din viață, iar apoi a propus chiar să se plimbe cu barca pe un mic iaz care se afla chiar acolo. Nu-ți face gris, știu să conduc barca foarte bine. Cu un zâmbet dezarmant, bărbatul i-a întins mâna Aniei, ca să coboare de pe ponton și să se așeze pe locul destinat ei. Îți mulțumesc, Mihail, a spus sincer tânăra femeie. Dacă nu ai fi fost tu, nici nu știu unde ne-am fi dus eu și fiica mea. De fapt, este o achiziție pentru mine, un beneficiu, a spus bărbatul cu un zâmbet ușor, conducând barca cu vâsle. Pentru că un psiholog atât de grozav nu găsești nici în cele mai bune condiții. După acea seară, bărbatul a început să-i acorde Aniei atenție într-un mod subtil. Și chiar și când i-a cerut să nu facă asta, pentru că în curând va deveni evident că este însărcinată și că el va fi dezamăgit, nu a încetat să o viziteze pe tânăra femeie. Îmi ești simpatic, a spus Mihail, indiferent de drama care s-a întâmplat în viața ta. Ai ceva care mă atrage. Am o experiență de viață semnificativă, o mulțime de eșecuri în viața personală, dar nu am întâlnit până acum o persoană atât de sinceră și luminoasă. Nu trebuie, nu te opune, te rog. Mihail a ridicat mâna, observând că Ania vrea să spună ceva. Doar nu te opune, te rog, a repetat bărbatul. Ești pur și simplu foarte luminoasă și delicată. Este plăcut să fii în preajma ta. Ania a acceptat aceste complimente cu tristețe. Ultima dată când un bărbat străin i-a spus ceva frumos a fost cu mult înainte de căsătorie, adică acum mai bine de 20 de ani. Chiar îi era frică să se gândească cât de multe au trecut pe lângă ea în acest timp. Probabil că a uitat complet cum să flirteze, pentru că Vladimir a fost prima și singura ei dragoste și nu a avut nevoie să stăpânească această artă și să o perfecționeze. Între timp, se apropia timpul procesului. Ania nu a făcut nimic pentru a-l amâna sau a-l accelera. Tânăra femeie pur și simplu se lăsa purtată de val. Așa s-a întâmplat că Vladimir, de asemenea, părea că nu se grăbea să depună cererea. Ania putea doar să bănuiască că motivul acestei întârzieri erau manevrele cu salariul. Cu siguranță, bărbatul se gândea cum și ce să facă pentru a-și reduce salariul real de 10 ori. Dar, cu toate acestea, a venit ziua în care Vladimir și Ania s-au întâlnit în zidurile instanței. De fapt, deoarece soții aproape nu au comunicat în tot acest timp, Ania nu putea ști nimic despre peripețiile vieții personale a lui Vladimir. Era complet absorbită de problemele propriei sale supraviețuiri, iar Varvara refuza categoric să se vadă și să comunice cu tatăl ei. În curând, după ce amanta lui Vladimir a început să se simtă acasă în apartamentul său mare cu 3 camere, relațiile lor au suferit schimbări semnificative. Cel mai frustrant era că fata nu mai răspundea cu aceeași disponibilitate la afecțiunile bărbatului și, în general, devenise, în opinia lui Vladimir, prea capricioasă și exigentă. Dacă cerințele ei s-ar fi limitat doar la cumpărături, ar fi putut să suporte. Dar ieșirile în cluburi de noapte cu prietenele și petrecerile la saloanele de spa erau inacceptabile pentru Vladimir. Înțelegând că bărbatul era fermecat de ea, tânăra amantă nu se obosea să explice ce se întâmplă. Pur și simplu se întorcea și pleca, lăsându-le pe Vladimir singur. Și de fiecare dată bărbatul o ierta. O ierta, iar în adâncul sufletului său compara comportamentul amantei cu cel al soției, care în atâția ani de căsnicie nu i-a permis să facă nici măcar o zecime din asta. Când Ania a intrat în sală și și-a scos paltonul de drap deschis, cumpărat recent, Vladimir s-a uitat mai întâi cu atenție, apoi și-a stăpânit dorința de a-și freca ochii cu mâinile. Ania, ești însărcinată? Toți cei prezenți în sala de judecată au auzit șoapta stinsă a bărbatului. Ania, nu am înțeles ce se întâmplă. Răspunde-mi repede. Este copilul meu? Deoarece tânăra femeie a ignorat întrebarea lui Vladimir și s-a așezat liniștită pe scaun lângă Mihail, care, desigur, nu putea să nu o susțină în acel moment, ședința a început. Onorată instanță, îmi cer scuze. Vladimir era foarte agitat. Cred că eu și soția mea trebuie să discutăm serios. Este foarte important. Onorată instanță. Vă rog să declarați o pauză și să amânați ședința. Vă rog. Judecătorul,
Un bărbat tânăr de aproximativ 30 de ani s-a uitat la Ania pentru a înțelege reacția. Tânăra femeie zâmbea cu acel zâmbet absent, care lăsa clar să se înțeleagă că nu-i pasă dacă va fi anunțată o pauză sau nu. Ședința se amână pentru 15 minute. Ciocanul de lemn al judecătorului a aterizat pe masa sa. Vladimir s-a ridicat imediat în picioare și s-a apropiat de soția sa. „Ce se întâmplă?" a spus el rapid, uitându-se la burtica soției. „Nu mi-ai spus că ești însărcinată?" „Te rog, răspunde-mi, este copilul meu?" „Deci nu, poți să nu spui. Eu și așa înțeleg că este copilul meu, pentru că timpul termenelă." Observând că Ania s-a neliniștit, Mihail a strâns fără să vrea degetele ei cu palma sa puternică și aceasta era exact ceea ce îi lipsea în acel moment. Vladimir continua să o întrebe pe soția sa despre tot ce ținea de sarcina ei și, se părea, nici măcar nu observa că Ania nu răspunde la întrebările lui. Ea respira încet și profund, concentrându-se pe senzațiile noi pentru ea. Palma caldă a lui Mihail îi strângea degetele, iar, neașteptat pentru ea însăși, Ania a realizat că este fericită. Când pauza s-a încheiat, în opinia lui Vladimir, suspect de repede, bărbatul a cerut cuvântul. „Vreau să mă împac cu soția mea," a spus el simplu și fără pretenții. „Acum s-au deschis circumstanțe noi și cred că ar trebui să ne păstrăm familia." „Onorată instanță, nu știam că așteptăm un copil." În sala de judecată a fost o tăcere îngrijorătoare. Toate privirile erau îndreptate spre Ania, ce va spune. Cum va reacționa? Dar Ania nu putea. Se uita la Vladimir și înțelegea că vede în fața ei un bărbat complet străin. În adâncul sufletului, tânăra femeie bănuia că viața comună cu amanta s-a dovedit a fi cu totul diferită de grădina paradisiacă pe care Vladimir o anticipa. Și, de fapt, ei au o diferență de mai bine de 20 de ani. Cum pot conviețui împreună? Probabil că Vladimir nu ar fi întrebat-o atât de mult despre viitorul copil dacă ar fi fost mulțumit de viața sa acum. Ania înțelegea toate acestea, dar nu știa ce să spună. Pe de o parte, durerea și amărăciunea trădării nu dispăruseră nicăieri. Ele stăteau în adâncul inimii ei și așteptau. Acum avea o oportunitate minunată de a se răzbuna pe Vladimir pentru toate lacrimile ei, de a fi capricioasă, de a pune condiții, de a cere imposibilul pentru a se împăca cu soțul. „Ania, hai să vorbim în privat." Observând dentarea ei, Vladimir a spus cu bâlâândețe: „Te rog, dragă, trebuie să discutăm." Ania se uita la Vladimir cu ochii mari. Când a fost ultima dată când își amintește că el a fost atât de bâlâând și afectuos? Poate că, într-adevăr, bărbatul a greșit, dar acum va trasa concluzii și vor avea o familie ca înainte? O familie în care vor putea veni cele două fiice adulte, care nu vor rămâne fără sprijinul tatălui. O familie în care va crește un copil, cel mai probabil un băiat. Inima Aniei s-a strâns dureros. Dar, pe de altă parte, ce se va întâmpla cu trădarea? Cine, dacă nu ea, psihologul, să înțeleagă că dacă un bărbat a acționat astfel odată, fără să se gândească, o va face și a doua oară? „Ania!" a strigat-o Vladimir, așteptând evident un răspuns. „Așteptăm un copil, așa că pur și simplu nu avem dreptul să ne despărțim. Te rog, spune-mi că vom încerca să ne împăcăm și hai să plecăm de aici." Ania tăcea. Și-a înclinat capul și nici măcar nu voia să se uite la Vladimir, pentru că era frică că va fi de acord cu el. „Ania, vom avea un copil," a strigat din nou Vladimir. „Te rog, hai să terminăm acest circ și... Am înțeles totul. Am înțeles greșeala mea. Sunt gata să-mi repar vina și să o ispășesc. Tot ce vrei. Tot ce vrei. Vom face. Doar, te rog, hai să plecăm, dragă." Și din nou tăcere. O tăcere care lovește în urechi și te face să te strângi într-un ghem mic, pentru a nu lua o decizie. Nu în acel moment, când Ania era gata să cedeze și să încline din cap în semn de acord cu propunerea lui Vladimir, s-a auzit vocea lui Mihail. „Noi așteptăm un copil, așa că propunerea ta este inacceptabilă." „Și tu cine ești, de fapt?" a ridicat provocator bărbia Vladimir. „Apropo, nu te întreabă nimeni. Ar trebui să pleci de aici." În timp ce judecătorul încerca să-l readucă pe Vladimir la realitate și amenința că îl va scoate din sala de judecată dacă nu încetează să se comporte ca un cocoș de luptă, Ania privea indiferent la tot ce se întâmpla în jurul ei. De parcă ar fi fost o actriță, o figurantă în această piesă, și totul nu o privea.
De parcă ar fi ieșit acum de aici și ar fi uitat toate cuvintele rostite aici. De parcă nu soarta ei se decidea. Ania Grigorievna, ca și cum printr-o apă, a auzit vocea tânărului judecător. Ești de acord cu propunerea lui Vladimir? Te rog să răspunzi la întrebarea mea. Ania și-a ridicat capul și s-a uitat direct în ochii întunecați ai bărbatului cu care a împărțit sânge și pat timp de 20 de ani, de la care a născut 2 fiice minunate și acum aștepta al 3-lea copil. Nu, onorată instanță. Nu sunt de acord cu propunerea lui. Cu voce tare, cu umerii drepți și cu un zâmbet ușor pe buze, a răspuns ea. Aștept un copil de la altcineva. Cer să se admită cererea lui Vladimir. Aceasta este și dorința mea. În sală s-a ridicat un zgomot incredibil, iar cel mai tare striga, desigur, Vladimir. Bărbatul amenința că va scoate la iveală totul. Și judecătorul, care s-a pus de partea soției și nu vrea să păstreze familia. Și Ania, care a decis brusc să ascundă copilul său viitor. Și chiar și însoțitorul ei, care, evident, s-a orientat rapid în situație, a îmbrățișat-o ușor pe tânăra femeie și a scos-o din sala de judecată. Ei bine, asta e tot, a spus Mihail, stând în mașină și privindu-o pe Ania cum se așează pe scaunul din dreapta. Acum vei fi liberă. Asta ai vrut, nu? Adevărat. Am o întrebare. Ce întrebare? Ania se temea să-și ridice ochii spre interlocutorul ei. Atunci, în instanță, când el îi strângea mâna și îi permitea să fie curajoasă, Ania a simțit brusc că nu poate să-l privească pe Mihail așa cum o făcea înainte, că el nu este doar o persoană care în momente dificile i-a întins o mână, ci un adevărat prieten și tovarăș. Cel care nu o va părăsi și nu o va trăda. Și că prin faptele sale, nu prin cuvinte, și-a dovedit deja propria fidelitate și devotament. Îmi doresc foarte mult să devenim un cuplu. Mihail a luat mâna Aniei și a dus-o la buzele sale cu degetele subțiri și reci. Ești o persoană uimitoare. Nu am întâlnit niciodată astfel de femei. Știi, nu mai credeam că voi întâlni vreodată. Astăzi a fost pentru mine o adevărată zi a judecății. Râzi dacă vrei, sau nu. Mi-a fost foarte frică. Ania, mi-a fost foarte frică. De ce ți-a fost frică? A întrebat Ania, deși știa deja răspunsul. Mi-a fost frică că vei pleca la el, a răspuns sincer Mihail, uitându-se în ochii ei. Mi-a fost frică că mâine camera ta va fi goală, iar eu nu vreau. Nu vreau, Ania, înțelegi, ca camera ta din pensiunea mea să fie goală. Sunt gata să fac orice, doar să fim împreună. Nu mă vei crede, probabil, dar ceea ce simt pentru tine este ca și cum ai fi parte din mine. Ania, te rog, spune-mi că nu vei pleca. Mihail, nu știi despre ce ceri. Ania a suspinat și l-a îndepărtat pe bărbat de la ea. Sunt însărcinată de altcineva. Și în curând. În curând vei deveni soția mea, iar în certificatul de naștere acest copil va fi trecut ca fiind al meu, a spus Mihail fără drept de apel. Asta ai vrut să spui, nu? Mașina lui Mihail a stat mult timp pe loc. Tinerii vorbeau și nu se mai săturau. Ania, cu ochii mari de uimire, se uita la Mihail, care îi promitea tot ce-și dorește o femeie obișnuită: dragostea, afecțiunea și sprijinul. Totul se va aranja, totul va fi bine, repeta Mihail, sărutându-i fața umedă de lacrimi. Ei bine, dragă mea, încetează să mai plângi. În curând, Ania a trebuit să se convingă că decizia luată astfel, spontan, este cea mai bună din viața ei. În ciuda faptului că această întorsătură a sorții a fost atât de dureroasă și neașteptată, ea era destinată să devină o întorsătură spre mai bine.